Bine v-am regăsit, dragi prieteni! Sunt Adina Martinescu, gazda emisiunii Despre Tine la Terra Nova TV. Despre Tine îți oferă un cadru plăcut, unde vii cu drag și ne vorbești despre tine, despre pasiunile tale, despre misiunea ta și despre tot ceea ce ești. În această seară ne revedem cu o dragă prietenă a emisiunii noastre, Crina Ilaș. Crina este coach motivațional, consilier de dezvoltare personală, mentor, trainer, public speaker, cu certificare europeană în comunicare non-violentă și încă din copilărie a avut o viziune în care i s-a arătat că misiunea ei este să ajute oamenii să zboare. Nu a înțeles cum poate face acest lucru concret și a început inițial să lucreze într-un spital pentru că îi place enorm să ajute oamenii să trăiască o viață mai bună și mai împlinită. Deși s-a specializat ca și inginer chimist la Facultatea Tehnică Gheorghe Asachi din Iași, odată cu certificarea de coach spiritual, și-a descoperit misiunea personală pe care o trăiește cu multă smerenie și bucurie. A înțeles și a integrat viziunea din copilărie și acum lucrează cu oamenii la un alt nivel în cursurile sale. Primii pași spre a-ți descoperi misiunea personală, reîntoarcerea la tine, descoperă-ți menirea în viață cu ajutorul legilor universale și, în ultimul rând, în programe individuale de coaching 1-1. Ea crede că orice miracol este posibil dacă tu crezi în el și lucrez zi de zi la devenirea ta. În această seară mi-am propus să discut cu Crina Ilaș despre piramida conștiinței. Crina Ilaș, bine ai revenit alături de noi. Ne bucurăm foarte mult că ești din nou aici. Bună seara, dragilor, și bine te-am regăsit, Adina. Este o reală plăcere să fiu aici alături de voi și, bineînțeles, pe lângă faptul că îți mulțumesc pentru invitație, le mulțumesc și celor care își rup din timpul lor și care, bineînțeles, își alocă acest timp pentru a-și asculta sufletul și a-l duce la un alt nivel de evoluție. Da. Le mulțumesc tuturor celor care ne urmăresc. Cu mult drag, Crina, și uite, pentru că ai vorbit de niveluri de evoluție, nu pot să nu te întreb, cum definești tu conștiința umană? Eu aș defini conștiința umană ca fiind ca un filtru prin care noi percepem realitatea și percepem ceea ce ni se întâmplă, relația aceasta cu divinitatea. Practic, având în vedere acest nivel de conștiință, noi putem să ne schimbăm aceste lentile și să privim, chiar dacă eu și cu tine să zicem că ne uităm la același lucru, dacă eu am niște lentile galbene, o să văd realitatea mai galbenă, iar tu dacă ai lentile mai roz, o să le vezi ceva mai roz, deși amândouă ne uităm practic la același lucru, în funcție de gradul nostru de conștiință, vom vedea acolo, în aceeași realitate, niște lucruri diferite. Și atunci să nu ne mirăm de ce de multe ori privim în aceeași direcție și vedem lucrurile diferit. Și asta nu înseamnă că cineva are mai multă dreptate sau nu. Realitatea este aceeași, numai că noi, practic, la nivel de conștiință, o înțelegem diferit. Pentru că un alt sens al cuvântului conștiință este a fi ca nivel de înțelegere. Și ar mai fi așa un sens al conștiinței, care ar fi sentimentele pe care tu le ai când faci niște fapte morale, privind moralitatea ta, tot când te gândești ce îți spune conștiința ta, tot la conștiință se referă. Deci conștiința are un sens așa mai larg, însă cel mai frumos și cel mai des întâlnit sens al cuvântului conștiinței ar fi să ne gândim că ele ar fi ca niște lentile, ca niște filtre, practic, prin care noi privim realitatea. Și în funcție de aceste filtre, noi avem și percepții diferite și comportamente diferite în funcție de aceste filtre, care sunt nivelurile acestea de conștiință. Foarte interesant și frumos explicat. Și știu că sunt anumite studii care s-au făcut privind, nu știu, anumite măsurători, dacă pot să spun așa, ale nivelurilor de conștiință. Și aș vrea să ne spui un pic de unde a pornit totul. Cine este inițiatorul nivelurilor de conștiință, a piramidei conștiinței? Da, practic noi la nivel mic, micro, suntem toți informație și energie.
Și la un moment dat, prin anii 1970 și ceva, oamenii deja erau preocupați de latura aceasta, descoperiseră că noi suntem toți energie. Practic, noi tot ce vedem e energie, nu o simțim, sau poate unii mai evoluați o și simt, chiar dacă ea nu se poate neapărat vedea cu ochiul liber, pentru că noi avem mai multe feluri de simțuri, nu numai simțul vizual. Însă, la nivelul anilor 1970, a fost un doctor psihiatru, doctor Hopkins, care a fost foarte, foarte pasionat de modul ăsta diferit de a percepe oamenii realitatea. Și atunci el s-a hotărât să facă o teză extraordinară de doctorat, care a rămas, cum să spun, cartea de căpătâi privind conștiința. Și după această teză de doctorat, în care cu ajutorul măsurătorilor kinesiologice a văzut practic cum vibrează oamenii, pentru că energia vibrează la o anumită frecvență, și el a măsurat aceste vibrații ale energiei și atunci a făcut această carte numită Putere versus Forță. Practic, în această carte a fost anatomia conștiinței. Așa se numește această carte, este o carte de căpătâi pe care o putem găsi, chiar ea se găsește. Și pentru cine vrea să afle și mai în detaliu despre fiecare nivel de conștiință, vă recomand cu drag această carte, unde totul e explicat la nivel profund. Da, mulțumim frumos pentru această recomandare de carte. Cred că cei care o să ne urmărească o să o caute cu mare, mare drag. Deci putere și conștiință. Putere versus forță. Putere versus forță. O să vă arăt unde e puterea și unde e forța. Și, deci așa se cheamă, putere versus forță, anatomia conștiinței. Face parte totul din titlu. Minunat. Și din ce știu, acest doctor David Hopkins a măsurat mai multe, a identificat mai multe nivele de conștiință. Câte nivele de conștiință sunt? Doctor Hopkins, în cartea sa, a măsurat 16 nivele de conștiință. Bine ar mai fi al 17-lea, care este iluminarea, în care doar foarte puțini oameni au ajuns acolo, dintre care ar fi Buddha, Iisus, Krishna, adică acești mari iluminați care au trăit cândva pe pământ. Și aceste niveluri le-a pus în ordinea în care noi vibrăm ca și energie, ca și frecvență, și le-a măsurat de jos în sus și a făcut o scară sau o piramidă a acestei conștiințe. De fapt, ea poate fi numită și scară și piramidă. De ce este numită piramidă? Pentru că majoritatea oamenilor se află la nivele inferioare a acestei scări și acolo unde vedeți că este foarte lată, acolo se află majoritatea oamenilor, și de aia el a pus aceste niveluri sub forma unei piramide ca să fie cât mai ușor de înțeles și de explicat unde suntem noi ca și ființe umane. Da, și uite, dacă ne uităm la această imagine, dacă ar fi să le explicăm celor de acasă să înțeleagă exact ce e cu această piramidă și cu nivelurile de conștientizare, de conștiință, e bine să știe că atunci când se află în emoții de joasă vibrație, cum ar fi frică, amărăciune, vină, nu? Ce mai avem? Apatie, rușine. Ei sunt într-o stare de emoție foarte joasă, care le influențează întreaga lor stare, întreaga lor energie, că vorbeam de energie. Și cred că la baza piramidei stau aceste emoții negative, care ne influențează pe fiecare dintre noi zi de zi, nu? E primul nivel, e până în nivelul 100, am înțeles că am măsurat. Deci el a pus mai multe, deci a clasificat aceste niveluri și a făcut niște praguri în care oamenii, după ce depășesc anumite niveluri, dintr-o dată văd lumea diferit. Și cel mai jos prag, într-adevăr, pe această piramidă este pragul rușinii și al vinei. Adică, practic, noi când privim toată realitatea înconjurătoare prin filtrele numite rușine și vină,
practic vedem lumea foarte distorsionat. Vedem lumea fix prin filtrele alea care nu ne lasă să vedem decât o să identifice în realitatea noastră fix acele momente de rușine și de vină și o să vadă rușine și vină peste tot, o să condamne foarte mult, o să fie niște comportamente extraordinar de destructive. Și mai, deci aceste praguri de rușină și de vină au niște nivele de vibrație foarte coborâte, undeva la scara 20-30, una e rușinea și una e vinea. Apoi urmează apatia, amărăciunea și apoi frica. Deci practic frica, deci noi de obicei spunem că frica e o emoție de frecvență joasă. Este de frecvență joasă, dar mai joasă decât rușinea și vina nu este nimic. De aia eu recomand tuturor să-și facă așa câte o introspecție și în momentele în care se găsesc în emoții dintr-astea de rușină și vină, să știe că faptul că ei stau acolo nu le face absolut deloc bine și cât se poate de repede să poată să treacă de acolo spre emoții și pe sentimente mult mai bune, cu vibrație mult mai înaltă, care să le ajute să vadă lumea mult mai frumos. Da, dar pentru acest lucru ar trebui să li se predea niște instrumente, să motivăm oamenii, să învățăm să iasă din acele stări de vibrație joasă, din frică, vinovăție, rușine, că foarte mulți dintre noi am fost ținuți, am fost și crescuți în ideea asta de rușine, de frică, de teamă. Și atunci tu dintr-o dată vrei să ieși din turmă și atunci cum faci? Trebuie să cauți niște instrumente și de asta o e bine să ajungem și la instrumente, dacă să apelăm la medii, da. La mentori. Numărul 1, cred eu, în momentul în care nu ne simțim bine, că noi nu avem cum să fim într-o stare, dintr-o emoție, dintr-asta de frecvență foarte coborâtă și să mai simțim și bine. Și primul lucru pe care eu îl recomand este ca fiecare să-și facă o introspecție a stării și să se întrebe ce emoții simt eu acum. Pentru că noi nu putem să lucrăm cu ceva care nu putem defini. Se spune că în momentul în care noi definim emoția, subconștientul nostru este atât de inteligent încât la nivel de corp ne dă acei hormoni specifici care ne ajută să ieșim din stare. Deci în momentul în care eu știu măcar ce e cu mine și îmi definesc, uite, astăzi m-am trezit și sunt puțin nostalgic, să zic, care și nostalgia este emoția asociată unei frecvențe nu foarte ridicate, și atunci corpul meu caută să suplinească această stare a mea cu niște neurotransmițători care să mai ridice puțin vibrația doar prin faptul că eu mi-am definit starea. Adică la nivel conștient, dacă eu înțeleg prin ce trec, la nivel subconștient mă ajută ca eu să ies din stare. Și primul lucru pe care fiecare om ar trebui să-l facă și să-și-l pună este să se întrebe ca și întrebare așa: oare în ce stare mă aflu eu acum, în ce emoție? Și odată ce îți înțelegi emoția și mai ales dacă mai înțelegi și ce anume ți-a generat această emoție și stai să te întrebi oare chiar asta să fie realitatea numai ce văd eu, oare nu este nimic mai mult decât atât, dar oare cum aș putea să văd eu același lucru dintr-o altă perspectivă? Pentru că practic îmi schimb lentilele la ochelari, din aceste lentile galbene sau poate gri sau cenușii sau cine știe cu care văd eu realitatea, stau și mă întreb și dau creierului meu această sarcină: oare cum aș putea să văd eu această realitate dintr-un mod mai optimist, așa, dintr-un mod mai bun, în care cu siguranță lucrurile or să iasă cum îi voia lui Dumnezeu. Întotdeauna îmi spun că ceea ce noi nu putem face și ceea ce noi nu putem vedea este foarte ușor la îndemâna lui Dumnezeu, și dacă eu nu mă pun numai să văd eu realitatea și las lucrurile să înțeleg că e doar o chestie temporară atunci, că nu-i definitivă și că lucrurile tot timpul se transformă în timp și transformarea aceea poate fi spectaculoasă și am încredere că lucrurile o să fie mai bune. Deja am făcut primii doi pași pentru a transforma realitatea în ceea ce îmi doresc. Da, deci răspunsurile, cu alte cuvinte, stau tot în noi, în interiorul nostru, dar revin iarăși la ideea de a fi ghidați, pentru că poate sunt oameni care
n-au fost învățați de către nimeni, nici de către părinți, nici de către profesori, de mediul în care trăiesc, să-și pună întrebări, să lucreze cu sine, să se gândească ce aș putea face să ies din această stare de frică, din această stare de vinovăție. Și atunci, de asta e foarte important să ne dăm acces la cunoaștere și să fim deschiși, să îmbrățișăm schimbarea. Exact, asta vreau să zic și eu, să fim deschiși. Odată ce eu nu mă poziționez, că le cunosc pe toate, și îmi dau seama că nici n-am cum să cunosc pe toate, informația din lumea asta este nesfârșită, oricât de mult m-aș strădui eu să țin pasul, tot progresul științei e fantastic. Și atunci când eu îmi dau voie să știu că există soluții și că există ceva ce eu încă nu știu, sau există oameni pe care încă nu i-am întâlnit, care sunt rezolvări la multe din situațiile cu care mă confrunt eu, atunci aștept să vină acei oameni și acele situații și îmi dau voie să ies de acolo. Practic, cele mai joase stări și cele mai joase, cele mai gri lentile sunt cele din afara zonei de conștiință și vreau să vă zic că e foarte important să ieșim, să stăm cât mai puțin în emoțiile astea care ne duc într-un nivel de conștiință foarte coborât. Și pe lângă ceea ce am discutat până acum, alte emoții de vibrație joasă sunt mândria, furia și dorința, nu? E următoarea, sunt următoarea treaptă a nivelurilor de conștiință. Da. Puțin mai bine decât să fim, cum să spun, rușinați sau supărați așa că, uite, nu știu, mă simt vinovat. Atunci când eu sunt pe următoarea treaptă, de exemplu, când eu îmi doresc foarte mult niște lucruri și dorința aia e atât de arzătoare, mereu să mă întreb dacă lucrul ăla eu îl doresc pentru că mi-l dorește sufletul sau eu îl doresc pentru că vreau să am o imagine în afară, poate că mă compar cu alții și atunci de ce am această dorință? Pentru că și dorințele au rădăcini care sunt tot în de momentul în care eu așa de mult îmi doresc un lucru și nu-i de la nivel de suflet, tot într-un nivel mic de vibrație sunt. Da, de apoi, la dorință dăm foarte ușor în atașament. Exact, este dorința aceea asociată atașamentului. Adică eu dacă cred că voi fi fericit numai dacă am ceva, practic nu-mi dau voie să mă eliberez de acele atașamente care atârnă ca niște pietre de moară și care mă țin în jos. Eu nu mă văd liber în lumea asta, mă văd doar în atașament cu ceva. Adică ca și cum un fir invizibil mă leagă pe mine de un anumit lucru sau de o anumită persoană. Și acela e atașamentul care practic nu mă lasă să trăiesc viața plenar, cum ar fi. Apoi ar fi furia. Deci când văd lumea prin ochelarii furiei, ca să zic așa, prin nivelul ăsta de conștiință al furiei, văd numai lucruri îngrozitoare în jur. Deci sunt furios pe clasele politice, pe situația socială, pe vecinul, pe colegul de servici, pe șeful, pe copii, pe partenerul de viață. Practic eu tot ce văd în realitate îi trecut prin filtrul furiei. Adică tindem să dăm tot timpul vina pe oricine altcineva, nu pe noi înșine, pentru starea noastră, pentru cum ne simțim, nu? Bineînțeles, totul are legătură cu exteriorul și mai puțin cu interiorul. Adică toți cei din exterior sunt de vină și eu nu sunt. Așa vede un om care e la nivelul ăsta al furiei și caută motive să se înfurie mereu. Deci caută motive pentru că el știe că ceilalți sunt de vină. Deci aici e o lipsă de asumare a propriei persoane. Dar atâta vede el. Deci el atâta se cunoaște prin interior, atâta ori a trăit în mediul ăsta, ori a luat un comportament de la cineva care să spunem că l-admira, pentru că în momentul în care noi suntem cu cineva în admirație și ne poziționăm inferior și el la superior, avem tendința să copiem comportamente și să ne comparăm cu persoana aia și dacă văzut că persoana pe care el o place la nivel subconștient, să zic așa, e foarte furioasă, o zis că și eu trebuie să fiu furios, înseamnă că ceva nu văd eu bine și atunci stă și el pe pragul acela al furiei. Numai că din acest prag de conștiință al furiei nu putem să atragem lucruri prea grozave în viața noastră. Nu atragem decât în funcție, pentru că și realitatea și acele evenimente care apar în viața noastră,
totul are o anumită frecvență, iar eu din frecvența furiei, care e la nivelul 150, pentru că scara lui Hopkins are măsurătoare de la 0 la 1000, este o măsurătoare în care aceste frecvențe sunt logaritmice. Practic, acolo nu e doar 150, o să vedeți când o să ajungem mai sus, cam cât de mult înseamnă un nivel mai mare, un nivel mai crescut și ce mare diferență face în a privi lumea cu adevărat. Și practic la nivelul ăsta de furie vedem totul foarte negru în jur, vedem că eu fac tot ce trebuie și ceilalți nu, deci vedem foarte multă neasumare, așa cum spuneai tu. Da. Și dincolo de furie, tot aici, în emoțiile cele mai joase, la 175 ca și nivel, este mândria. Mândria care vine din uite cine sunt eu. Practic, toate aceste stări de până acum, că sunt 8 trepte și următoarea treaptă e o treaptă substanțială, ca să zic așa, provin foarte mult din ego. Ego-ul, da, ce este? Ego-ul este ca un fel de, știți noi, un ou are esența lui divină, esența lui care e, de fapt, conținutul oului cu adevărat este în interior, iar ego-ul arată ca un fel de coajă, e imaginea noastră. Da. Și în momentul în care eu nu știu cât sunt de valoros pe interior, am senzația că trebuie să-mi duc ego-ul, să-mi ascund acolo acele lucruri pe care eu le simt la nivel de suflet, că nu sunt chiar așa cum mi-ar place să zic să fie, și atunci pun coaja asta de ou ca să nu vadă lumea ce am eu pe interior. Adică mă mândresc că uite cine sunt, uite ce am ajuns, uite ce am, uite ce familie sau ce serviciu sau... Deci mă mândresc cu tot felul de lucruri. Și mândria este tot una din acele nivele de vibrație de frecvență foarte coborâtă. Da. Și toate acestea, de la mândrie în jos, toate sunt niveluri care susțin ego-ul. Deci de aici îi ego-ul care... De ce vreau să vă spun că următorul nivel care eu l-aș pune un pic cu altă culoare și așa mai substanțial, dar se și vede în această piramidă că sunt colorate diferite. Acei oameni care sunt ca și nivele de conștiință și văd realitatea prin filtrele acestea, practic sunt afara zonei de conștiință. Iar ei ca și dacă la primele stări, de la rușine până la frică, au un comportament de inerție față de lumea înconjurătoare, adică ei nu contribuie cu nimic, consideră că sunt prea mici ca să facă ceva în lumea asta. Undeva între dorință și mândrie apare o hiperactivitate, adică mă agit, nu știu de ce mă agit ca să mențin acea imagine a ego-ului că eu sunt important, că da, uite ce dorințe am, că uite ce furios sunt eu pe ceilalți că nu-și fac treaba, da, și așa mai departe. Da, critic tot timpul pe ceilalți. Da, exact. Sunt hiperactivitatea asta ca și comportamente exterioare. Vreau să zic că toți cei care sunt până în pragul acesta al curajului, care e primul prag semnificativ, vreau să zic că aici sunt în zona asta portocalie 70% din populația lumii. Deci 70% din populația lumii nu a ajuns la pragul curajului ca și nivel bazic de conștiință. Adică noi mai avem salturi, mai trecem cu emoțiile dintr-un prag într-altul, 2-3 trepte în sus, 2-3 trepte în jos, poate uneori chiar și mai sus, însă ca nivel de bază al meu, adică majoritatea timpului, ei sunt pe aceste niveluri atât de coborâte. Da, de unde vorba aceea, dacă mergi odată cu turma, când vrei să ieși din turmă, clar că e ca și cum ai fi trecut, ai fi făcut pasul spre un alt nivel de conștientizare. Și cum ai spus tu foarte bine, următorul nivel ar fi să avem curaj să ieșim din turmă și să devenim mai conștienți de un sine mai înalt, că putem mai mult și putem fi mai buni, nu? Cu siguranță. Și vreau să vă zic de ce majoritatea aici, în afara zonei de conștiință, pentru că
Ego-ul își are rădăcinile în corpul nostru fizic și noi de cele mai multe ori ne raportăm la corpul fizic, cum arăt, ce am, în fine, tot să arăt într-un fel sau altul. Iar dincolo de pragul curajului în sus, este sinele superior care are ca și esență nu corpul fizic, corpul spiritual. Adică eu mă raportez la mine ca și esență divină, ca și bucățică din ceva mai mare, din partea asta imensă de univers sau divinitate sau fiecare cum consideră. Dar dacă eu mă consider o bucățică în interiorul meu de al lui Dumnezeu și nu mai uit neapărat la ce am, cum am, corpul meu sau cât de mândră sunt sau ce am realizat și știu că în interiorul meu sunt perfectă așa cum sunt, pentru că noi nu putem fi bucățile de Dumnezeu imperfecte. Deci în interior suntem minunați așa cum suntem și odată ce eu nu mă mai raportez la exteriorul meu și mă refer la interiorul meu, la partea asta, corpul meu spiritual care se manifestă de la nivelul curajului în sus, de aia, de acolo, renunțăm la ego-ul ăsta și trecem, practic, de acolo creștem în conștiință. Da, știu că se spune că opusul ego-ului este iubirea. Da, opusul ego-ului iubirea, care e mult mai sus, e al doilea prag semnificativ. Deci primul prag semnificativ este pragul curajului, care înseamnă pragul asumării. Da. Pragul de a mă descoperi pe mine așa cum sunt, fără să mai trec prin filtrele astea de emoții, de frecvență coborâtă, inclusiv de mândrie, cine o fi. Odată ce eu îmi depășesc mândria și mă duc pe curaj să mă descoper cu adevărat cine sunt eu, am ajuns și am trecut de cei 70% în care se află majoritatea populației lumii. Acum, ce să zic, sunt și oameni care sunt foarte mult ținuți în afara acestei zone de conștiință. Sunt oameni care trăiesc foarte greu. Dacă stăm și ne gândim la continentul Africa, unde da, majoritatea sunt abia au ce mânca, e greu când nevoile de bază ale tale nu ți sunt deplinite să fii în nivele superioare de conștiință, deși au fost da, și de acolo persoane iluminate care au trecut la nivele superioare. Vreau să zic că știu că odată ce eu mă caut și caut să mă înțeleg pe mine și caut să văd informații mai multe, caut să văd cum aș putea eu să îmbunătățesc ceea ce mi se întâmplă. Adică eu îmi dau seama că și eu la rândul meu nu mai stau în starea asta de inerție, că mi se întâmplă totul și eu n-am nicio forță și nicio valoare. Da. Practic, de acolo începe asumarea și am trecut de pragul curajului. Și cu siguranță toți cei care se uită la această emisiune și care sunt căutători, sunt trecuți cu siguranță de pragul curajului. Însă e bine să știm că doar 30% se ne află de la curaj în sus din populația lumii și restul 70% sunt sub acest nivel de conștiință, practic sunt afara zonei de conștiință. Și e foarte important să știm acest nivel al curajului. Da, deci următoarea treaptă ar fi între 200 și 350 ca și nivel de conștiință. Și pe lângă curaj mai regăsim încrederea, optimismul, iertarea, atât a noastră cât și a celorlalți. Nu, în momentul în care trăiești în iertare, devii probabil un pic mai relaxat, păi, devii optimist care... optimist și prinzi un pic mai multă încredere în tine că poți, că se poate trăi și altfel. Deci în momentul în care ești în încredere sau în optimist sau în iertare, te-ai lepădat puțin de ego-ul ăla, da, te-ai lepădat de coaja oului și cauți, te-ai dus din exterior, ți-ai mutat focusul pe interior. Pentru că eu nu pot să iert din ego. Vreau să spun că de aici, de la pragul 200 în jos, îi forța, deci dacă v-ați uitat la pragul 200 și ați pune o săgetuță în jos, de la curaj în jos este forța ego-ului, iar de dincolo este puterea superioară a sinelui. Deci de aia se cheamă putere versus forță. Da. Deci puterea e de la curaj în sus, de acolo începe puterea noastră interioară, iar de la curaj în jos este forța ego-ului. Deci de curajul separă această piramidă în două, jumătate așa și jumătate invers.
De acolo vine și numele cărții, să mereu să ne întrebăm dacă eu mă simt în putere să fac ceva pentru viața mea sau sunt în forța ego-ului care mă conduce. Da. Și totuși, de ce sunt atât de mulți oameni care nu ajung niciodată în viața lor la acest nivel al superior, al iubirii, al înțelegerii, al iertării? Pentru că nu și-au descoperit puterea lor interioară, pentru că sunt în acea forță a ego-ului, se străduiesc să fie foarte mândri, se străduiesc să-și pună bucuria lor pe niște dorințe, se străduiesc să dea vina pe alții, cum ar veni să arunce orice li se întâmplă, să nu cumva să creadă că ei sunt creatorii. Pentru că odată ce am trecut de puterea curajului și știu că eu sunt creatorul vieții mele și că tot ceea ce creez, creez din interior și nu din ego-ul acela care îl vede lumea și care e în exterior și care mă definește. Ego-ul ne definește prin ce mă definez, prin atașamente, prin ceea ce am, prin ceea ce dau vina, pe dorințele mele sau pe, cum să zic eu, pe mândria mea, cine o fi eu. Deci în momentul în care eu am trecut de la curaj în sus, sunt conștient că eu sunt creatorul vieții mele și dacă mi se întâmplă ceva, la nivel de interior, eu cu siguranță am co-creat acel ceva. Ceva în interiorul meu nu este aliniat și atunci, dacă nu este aliniat, eu îmi dau seama că mai am ceva de lucru cu mine și caut la mine și nu caut răspunsul în exterior neapărat. Adică întâi caut la mine. Și dacă nu găsesc la mine neapărat semnificativ, atunci de aia mă uit, întâi mă uit la mine și după aia în exterior. Să văd, poate sunt parte dintr-o conjunctură anume și atunci să zicem că dacă nu e la mine, e în ceilalți răspunsul. Da, știi că uneori se spune că tot noi ne construim ego-ul, sunt ca niște cărămizi prin care ne construim ego-ul, dar tot noi putem alege să construim și iubirea și alte stări de vibrație înaltă. Ego-ul se construiește din nemulțumire și din faptul că avem stări dintre astea de furie care sunt date de comparația cu ceilalți. Da. Deci ego-ul se poate raporta numai în comparație cu ceilalți. Eu când mă uit la mine ca o esență unică, eu renunț la ego, pentru că ego vine din comparația cu ceilalți. Iar dacă sunt trei lucruri care ne trag foarte tare în jos și ne slăbesc foarte tare în crederea în noi, în puterea noastră interioară, ar fi aceste lucruri care ni s-au întâmplat în trecut și care nu le-am transformat, ar fi comparația cu ceilalți și ar fi faptul că întotdeauna îi punem pe alții înaintea noastră. Da, Crina, pentru că așa am fost învățați de mici, atât de către părinți cât și la școală. Comparația, când unul ia o notă mai mare decât tine, dar el de ce a putut? El de ce e mai bun ca tine și tu nu? Na, e ca o presiune din asta socială. Dar totul vine din ego. Deci totul vine din ego pentru că ego se hrănește din această furie și din această nemulțumire care provine din comparația cu ceilalți. Când eu nu mă mai compar cu nimeni, când eu mă compar doar cu versiunea mea din trecut și stau și mă refer eu față de ăla de ieri sau față de ăla de un an, acum sunt o versiune a mea mai bună și nu mă compar nici cu vecinul, nu mă compar nici măcar cu colegul de servici, pentru că noi suntem așa de unici în felul nostru, suntem așa plini de talente și daruri unice pe care le-a dat în altă combinație față de colegul meu, că nu are sensul această comparație. Ca și cum aș compara, fiindcă sunt tot parte din regnul animal, o maimuță cu o găină. Deci amândouă sunt animale, adică fac parte din aceeași, dar numai că una are cu totul alte trăsături și alte abilități, iar cealaltă are cu totul. Și atunci cum aș putea eu să le compar și să le pun pe amândouă să facă același lucru dacă una se cațără în copaci de numai și una ciugulește și nu știu dacă poate să zboare. Adică și să le compar cu abilitatea de a se cățăra în copaci și aș spune că aia e bună și asta nu-i conformă. Asta nu, deci nu știu cum a lăsat Dumnezeu așa de
nepricepută, ca să zic. Ar fi minunat să se predea acest lucru în școli, să nu mai existe ideea de comparație cu alții, ci compară-te cu tine. Sau să fie anumite cursuri de dezvoltare personală pe fii unii, fii tu însuți. Oricum, noi ca și popor, fiindcă am stat foarte mult în comunism, frici. Da. Avem la latura de dezvoltare personală mult, mult în urmă. Noi avem foarte multe motive să ne cunoaștem pe noi și vreau să vă spun că eu acum lucrând cu femei de peste tot, mai ales din zona asta a Europei, femeile când se duc în exterior se compară involuntar cu obiceiurile de acolo. Iar femeile din exterior sunt mult mai încrezătoare în ele, nu le pasă atât de mult de cum se îmbracă cealaltă sau nu dau să aibă așa o imagine extraordinară. Adică ele sunt mulțumite cu interiorul lor, nu toată ziua să se raporteze la exterior și atunci încep să-și pună întrebări de ce celelalte femei se simt mult mai ok ele cu ele însele, că până la urmă, în momentul în care eu mă compar cu alții și apare nemulțumirea asta și furia pe mine, mă roade pe interior. Mm-hmm. Pentru că nemulțumirea, furia sau rușina sau vina își au foarte adânc rădăcinile în corpul fizic și practic întăresc mult ego-ul, însă ne slăbesc corpul fizic. Mm-hmm. Practic ne îmbolnăvesc, dacă stau bine și mă gândesc. Asta fac. În momentul în care eu tot mă compar și mă văd că nu-s destul, nu-s suficient, bă, are ceva mai mult, eu apare o stare de asta de amărăciune care mă roade pe interior. Practic, corpul meu secretă anumiți hormoni care mie nu-mi fac bine și mă degradez singur fără să-mi dau seama. Adică eu stau mereu într-o stare dintre asta de frecvență coborâtă, îmbătrânesc mai repede, procesele celulare au loc într-un alt mod, practic singur îmi scurtez ani din viață. Deci așa văd lumea și așa înainte de a mă gândi că eu fac, nu știu, rău cuiva când mă compar cu alții, îmi fac în primul rând rău mie și atunci ce sens are să ne comparăm unii cu alții când fiecare avem soarta noastră, traiectoria noastră, rolul nostru, avem misiunea noastră. Nu are niciun sens, numai că fiindcă așa am fost noi crescuți, că de fapt de aici pleacă din modul ăsta în care până acum ai noștri au văzut lumea. Iar noi, în momentul în care ne naștem într-o anumită familie cu anumite comportamente, preluăm în mod automat acele comportamente pentru că familia este primul model pe care l-am eu în viață și dacă eu în familia aceea am văzut anumite lucruri pe care e modul meu de a interpreta lumea. Da. Adică și dacă oamenii de până acum nu aveau voie să se exprime liber sau să aibă acces la anumite informații, foarte multă vreme la noi a fost pur și simplu interzisă facultatea de psihologie. Practic n-aveai voie să te cunoști pe tine însuți. Da. Pentru că îți dădeai seama că ești un om liber pe interior și nu mai suportai cu atâta ușurință opresiunea. Da, dar uite, în ultima perioadă a crescut numărul de psihologi, psihoterapeuți, noi coach, avem nevoie mentori. Și scăutați, pentru că oamenii se trezesc acum și noi cu atât mai mult avem nevoie de această trezire. Și asta înseamnă că vom urca mai mult procentele, deci nu vom fi în 70%. Oamenii încep să se trezească. E sigur. Acel nou pământ de care tot auzim. Devenim din ce în ce mai conștienți și de noi depinde, noi toți depinde să ridicăm nivelul de conștiință al planetei. În care pentru trăim. Că da, ceilalți de 30% se străduiesc ca să le facă față celor 70% și să-i trezească astfel încât să contribuim cât mai mulți. Numai că aceste procente nu fiind scară logaritmică aici, dacă vedeți, e logaritmic, adică o persoană ajunsă la nivelul de pace interioară, practic contrabalansează negativitatea a un milion de oameni aflat în scări jos de conștiință. Deci un singur om aflat la 600 nivel contrabalansează un milion de oameni sub nivelul acesta de în afara zonei de conștiință. Extraordinar. De aia sunt acei oameni care se roagă în locuri retrase, care sunt puțini,
însă ei contribuie extraordinar de mult la echilibrarea lumii în care noi trăim. Și de aia acum, probabil la nivel subtil de energie, se cere atâta ajutor și sunt atâția terapeuți și coach și persoane într-astea spirituale care sunt chemate practic aici să ajute la trezirea aceasta, ca să mergem noi toți spre alte nivele de evoluție, ca să putem să ascensionăm planeta la un alt nivel. Deci da. Acum e momentul de trezire și Dumnezeu nu lăsa atâția oameni dacă nu avea nevoie de ei. Noi suntem trimiși aici și suntem înzestrați cu aceste abilități ca să ne facem treaba. Adică se spune, ce mulți sunt pe piață, sunt foarte mulți în perioada asta. Deci acum este momentul nostru, am fost trimiși pentru asta, pentru că cine, răspunde la frecvența mea, răspunde la frecvența mea, poate eu sunt trimisă pentru anumite persoane, alții răspunde la un alt stil, dar toți, în esență, facem același lucru și suntem aici trimiși ca toți să răspundem la frecvența cuiva. De aia este atât de important ca noi să ne dăm voie să strălucim, pentru că dacă noi nu strălucim, lumina noastră nu se vede de la distanță și oamenii nu știu unde suntem ca să vii trimiși aici să ne vadă, ca să îi ajutăm să-și redescopere și ei strălucirea. Și dacă eu nu strălucesc destul pentru că nu-mi dau voie și sunt ca un diamant îngropat, atunci oamenii care aș putea să-i ajut și pe ei să-și găsească diamantul îngropat în interiorul lor, nu mă găsesc și nu are cine să-i ajute. Nu are cine să... Dacă eu nu-mi dau voie, pe lângă mine nu am numai responsabilitatea mea, mai am și responsabilitatea altor suflete pe care eu sunt trimis aici să le trezesc. Deci că nu mă trezesc eu e una, dacă eu la rândul meu nu contribui și la ceilalți oameni să se trezească, eu cred că este o responsabilitate mult mai mare. Da, așa este, responsabilitatea unui coach, unui îndrumător, de a ilumina, de a face pe ceilalți să-și scoată ceea ce este mai bun din ei, este foarte importantă. Deci este o contribuție fantastică, cum ai spus tu, la ridicarea nivelului de conștiință al lumii. Și orice persoană care își îmbrățișează misiunea și, uite, descoperă că misiunea sa, cum a fost și în cazul tău, cum este în cazul tău, este să-i ajute pe ceilalți să-și descopere, să se ridice, să zboare, practic să învețe, zborul ăla este un zbor metaforic, ca să zic. Da. Adică e o înălțare, cum ar veni, ceva care te scoate de jos, din zona de confort și te duce mai sus să vezi și tu pe pământul. Una este când ești într-un tablou și te uiți și vezi stânga-dreapta și alta este când ești deasupra și vezi tot ansamblu și vezi mult mai detașat și vezi într-adevăr unde e treaba ta pe pământul ăsta. Bun, deci de fiecare din noi depinde să alegem să ne ridicăm nivelul de conștiință. Un pas, o variantă ar fi să apelăm la un mentor, la un îndrumător, la un coach, la un psiholog, de ce nu, la acești oameni veniți aici, cum ai spus tu foarte frumos. Să ajute pe ceilalți să evolueze, să mai urce o treaptă pe acest nivel al conștiinței. Că toți suntem aici, așa un pic să vorbim și despre următorul nivel, ce trece de 350 și ajungem la 400, despre înțelegere. Dacă poți să le spui și aici câteva cuvinte. Da, deci la nivelul 1 de conștiință, de la curaj în sus până la iertare, când ești într-o stare de încredere în lumea înconjurătoare, când privești realitatea cu optimism, când ierți că ți se mai întâmplă sau se întâmplă oricui anumite lucruri, practic starea pe care tu o dai în jur este de bună dispoziție și productivitate. Deci când ești pe nivelurile acestea de conștiință, ceea ce tu emani în jur, comportamentul tău, e de bună dispoziție și productivitate. Și apoi la nivelul 2 de conștiință, e în 2, acolo este pragul înțelegerii. Aici sunt majoritatea celor care au făcut-o, cum să spun, au adus o contribuție semnificativă în îmbunătățirea a informațiilor la care am ajuns, cum ar veni mari filozofi ai lumii, Einstein, Marie Curie, care au adus contribuții semnificative la lumea. Da, chiar ar fi utile câteva exemple de oameni care au ajuns la aici, acest nivel. Sunt undeva la pragul înțelegerii, se spune că ei ar fi undeva, Hopkins spune că ar fi cam pe la nivelul 499, mari compozitori, mari inventatori,
Ei sunt la nivelul de înțelegere, ei practic au ajuns la performanțe de vârf fără stres, au făcut-o din curiozitatea aceea, care au venit tot dintr-o inspirație divină, pentru că ei au fost aici trimiși ca să ne ducă la un alt nivel prin ceea ce ei au descoperit, prin viziunea pe care au avut-o ei asupra vieții. Da, minunat. Da, și următorul mare nivel, în afară de cel al curajului, unde putere versus forță, este nivelul iubirii. Când eu sunt la nivelul iubirii, nu este iubirea aceea că eu te iubesc pe tine, eu iubesc necondiționat. Da. Adică eu iubesc cu toată ființa mea ce mi se întâmplă, este un mod de a fi. Eu sunt din iubire, eu sunt iubire și văd iubirea peste tot în jurul meu. Deci este chiar un mod de a fi, a fi iubire peste tot. Iubire, indiferent de ceea ce faci tu, eu te iubesc, indiferent de gradul tău de conștiință, eu te iubesc, indiferent de performanțele tale, eu te iubesc, indiferent ce mi se întâmplă, eu am ales să iubesc lumea. Da, e acea învățătură transmisă de Iisus. Iubește-ți aproapele ca pe tine însuți. E una dintre cele mai puternice învățături transmise de-a lungul timpului. Da, exact. Deci iubirea e pragul superior la care majoritatea tindem, pentru că celelalte praguri extraordinare ar fi de care sunt foarte aproape de iubire, precum vedeți 510, recunoștința e la un pas de iubire, practic foarte puțin între recunoștință și iubire. La 540 fericire aș pune bucuria, pentru că fericirea cumva derivă și din exterior, bucuria vine din interior. La pragul ăla de pace foarte puțin ajung, deci pragul ăla de pace, călugării aceia sau oamenii ăia care sunt retași și care au găsit pacea în tot și în toate. Și nivelul ăsta de iubire, iarăși semnificativ, când ajungem de la iubire, la fericire, la bucurie, ce ni se întâmplă ca și nivel de conștiință este că ni se întâmplă în viață sincronicități și întâmplări extraordinare. Practic suntem acolo că miracolele se întâmplă dacă le dăm voie să credem în ele. Și sunt pragurile superioare. Eu ce recomand, fiindcă nu reușim tot timpul să stăm la un anumit nivel, deși avem un nivel de bază, ca să putem, fiindcă nu putem să avem două stări diferite în același timp. Deci nu putem să avem stări asociate nivelurile de jos cu stări asociate nivelurilor de sus. Practic emoțiile sunt cam din aceeași categorie. În momentul în care eu mă simt extraordinar de jos, ca și energie, ca să zic, ca și vibrație, ca și emoție, eu să-mi dau voie să găsesc, nu știu, 20, 30, 50 de motive de recunoștință până când m-am dus. Nu pot să fiu și prin recunoștință și prin nemulțumire în același timp. De asta e importanța recunoștinței. Da, deci eu am, dintr-o dată am scalat această piramidă. Știți, de exemplu, la nivelul iubirii, în sus 5%. Atât din populația globului, doar 5% e la nivelul iubirii. Pentru că, da, nivelul de bază al iubirii. Eu pot să ajung temporar la nivel de recunoștință, dar cum ar fi să fiu toată ziua într-o stare de recunoștință? Da. Pentru că eu mi-am setat dimineața ca și intenție să-mi pun o recunoștință, ca să mă duc voit acolo unde vreau eu ca și emoție. Mai ar fi, deci, una este ca să putem scala această piramidă prin recunoștință. Și a doua, eu aș vedea-o extraordinar prin meditație sau rugăciune. Da. Pentru că ne ducem automat pe frecvența iubirii, deci care e tot acolo la un pas de recunoștință, și automat m-am dus sus în momentul deci în care... Deci acestea sunt niște instrumente pe care cei de acasă le pot folosi. Deci meditația, rugăciunea, recunoștința... Da, deci recunoștința făcută în scris, recunoștința pentru lucrurile care deja mă bucur eu în viața mea, recunoștință pentru că sunt, recunoștință pentru că fac parte dintr-un sistem, recunoștință că e pace, recunoștință, sunt niște recunoștințe extraordinare. Noi nu avem setarea aceasta pe recunoștință abia acum. Deci, practic, trebuie să apreciem tot ceea ce avem bun și frumos în viața noastră și uneori să învățăm să apreciem și lucrurile rele care ni se întâmplă, pentru că ele ne scot din zona de confort și ne fac poate să evoluăm, să ne dorim mai mult. Da, dacă eu privesc orice provocare ca pe ceva benefic care vine să mă învețe ceva,
Mereu când vine o provocare, stau și îmi pun această întrebare, Doamne, oare ce vrei să-mi arăți prin asta? Da. Și îmi dau voie să văd ce aș putea să îmbunătățesc sau unde n-am văzut, unde nu mi-am pus lentilele corecte ca să văd lumea, unde aș mai avea eu de lucrat și văd orice provocare ca pe un motiv, un prilej de creștere a mea, de cunoaștere, de autocunoaștere, de ce nu, de schimbare de perspectivă. Eu nu am cum să nu fiu recunoscător pentru toate lucrurile care mi se întâmplă. Și așa putem învăța fiecare dintre noi să trăim în vârful, cât mai sus spre vârful piramidei. Să tindem. Ca să fim ca și nivel de bază pe nivelul iubirii, avem mult de lucru. Da. Dar e foarte important intenția și ce ne dorim și dacă noi ne dorim în viața asta să ajungem la stadiul ăla în care să iubesc tot și toate, să le iubesc fără să pun condiții, să iubesc fără să fiu... Ce vreau eu să vă mai spun este că de cele mai multe ori nu ne bucurăm de viață pentru că spun, da, eu nu sunt suficient de bucuros decât doar dacă mi s-ar fi întâmplat în trecut ceva sau doar dacă în viitor voi face ceva. Deci dacă există un acest dacă cu care eu îmi leg bucuria zilelor mele, ori mă duc în trecut dacă s-ar fi întâmplat ceva, ori mă duc în viitor dacă se va întâmpla ceva, e clar că nu trăiesc în momentul prezent și nu pot decât în momentul prezent să creez viitorul vieții mele. Da. Și dacă nu mă bucur de momentul prezent, nu mă pot bucura de absolut nimic. De aici e cel mai important să trăim în prezent întotdeauna. Am acest sfat și acest îndemn și... cred că cel mai important e mereu să ne bucurăm de această putere a prezentului, că e o putere. Da. E putere versus forță. Puterea exact. Care uite, vine din interior. Ai pus punctul pe ei acum la final de emisiune și chiar vroiam, pentru că timpul alocat emisiunii este mult prea mic pentru tema aceasta atât de complexă, dacă ai putea acum la final de emisiune, așa ca o concluzie a tot ceea ce ne-ai transmis astăzi, să ne faci tu o recomandare. Cum putem trăi într-un nivel de vibrație cât mai ridicat, într-un nivel de conștiință cât mai sus, astfel încât să avem o viață mai frumoasă și mai împlinitoare. Ce faci tu, Crina, pentru a ajunge acolo, pentru a sta cât mai sus la nivelul de sus al piramidei? Eu v-aș recomanda dimineața, de exemplu, să citiți o rugăciune, să vă puneți o intenție și să vă dați motive de recunoștință, măcar 10, pentru ce sunteți fericit atunci? Și în momentul în care eu sunt pe rugăciune care mă conectează cu prezentul și cu interiorul meu, în momentul în care îmi pun o intenție despre starea mea, despre cum vreau să se întâmple tot ce se întâmplă în ziua respectivă sau în viitorul meu, sau când sunt pe recunoștință și mulțumit de ceea ce am și ceea ce am devenit, este foarte important să fim conștienți de ceea ce devenim zi după zi, atunci lăsăm forța egoului și ne ducem în puterea noastră interioară și dacă noi ne descoperim această putere interioară care strălucește precum un diamant, avem cum să dăm și mai departe și să ducem această torță și lumina noastră interioară să o dăm și mai departe, că până la urmă este foarte important să dăm lumina mai departe. Da, ce frumos ai spus acum spre final de emisiune, Crina. Și pentru că suntem aici, aș vrea să ne spui care este calendarul tău de cursuri în perioada următoare, pentru că vorbeam înainte de emisiune că urmează să lansezi cât de curând un curs nou și cei care te urmăresc, oamenii din comunitatea ta, cred că de-abia așteaptă să vadă ce tematică vei aborda. Aș vrea să ne spui în încheiere câteva cuvinte despre cursul tău următor și cum poate fi el accesat. Eu săptămâna viitoare voi ține un curs gratuit în comunitatea mea. Voi ține un curs pe Facebook live, se numește Primii pași în descoperirea misiunii personale. Odată ce noi facem primii pași, să știți că o călătorie de 1000 de mile începe cu primii pași. Odată ce îți dai voie să faci primii pași, ai toate șansele să ajungi la finalul călătoriei tale de 1000 de mile. Așa că vă invit să mă urmăriți pe Facebook, pe profilul Crina Ila, și acolo voi ține cursul și voi avea o serie de 3 live-uri săptămâna viitoare la final. Cred că din 17, 18 și 19, dacă mi-aduc eu aminte exact data, noiembrie.
Așa că vă invit să vă dați și voi voie să faceți primii pași, să vă descoperiți misiunea personală, pentru că cu siguranță toți o avem aici. Și odată ce ți-ai descoperit misiunea, știi încotro te îndrepți în viața asta și știi că n-ai venit de întâmplare aici și știi că ai un sens și un rost și o menire. Mulțumim foarte mult, Crina! A fost o plăcere ca de fiecare dată să te am astăzi invitat alături de mine și te mai așteptăm cu drag și pe viitor cu alte teme la fel de interesante. Și eu îți mulțumesc tare mult pentru invitație și cred că mi-ar trebui o săptămână așa, stau de vorbă ca să mă satur. Așa este. Îți mulțumim încă o dată pentru cunoașterea oferită și cu siguranță vom avea și alte ediții împreună. Îți mulțumesc tare mult. Vă mulțumesc vouă tuturor pentru ceea ce faceți și pentru contribuția pe care o aveți voi la trezirea oamenilor și pentru intențiile pe care le aveți pe viitor. Vă mulțumesc. Mulțumim, Crina. Așa cum ai spus și tu, fiecare din noi mai pune o cărămidă la ridicarea nivelului de conștiință și facem lumea un loc mai bun. Doamne ajută! Dragii noștri, vă mulțumim frumos pentru că ați rămas alături de noi până la finalul acestei emisiuni. Nu uitați ceea ce v-a recomandat Crina, învățați să trăiți în mai multă recunoștință și iubire de sine. Deveniți mai conștienți că fiecare dintre voi puteți străluci acolo unde sunteți. Faceți pași spre descoperirea misiunii personale, dacă nu știți cum apelați la un coach, la un trainer. Și nu uitați în ultimul rând să trăiți, să încercați să vedeți partea plină a paharului și să trăiți într-o stare de vibrație înaltă. Aceasta poate fi cheia spre fericire și fericirea știți că e un nivel acolo pe scara conștiinței la 540. Până data viitoare, vă doresc o seară minunată!